Bună ziua lume, eu sunt Vlad, de asta reveni la un video informativ în care eu vreau să vă spun că am revenit acasă din scurta mea vacanță și desigur și pe YouTube și o să încep cu videouri chiar astăzi sau nu știu, sigur mâine. Am ceea ce vreau de la voi, să mă ajutați să găsesc un program care editează video HD și gratis să fie, că nu vreau să dau banii pe ele. Ce mai era? Am uitat. Videourile de acum o să fie 1080p, că am văzut că se vede mai bine, nu știu dacă durează mai mult, mă rog. Un intro, aș vrea neapărat un intro. Să fie destul, nu să fie extraordinar, să fie ceva așa, cu smoke, prezintă, mă rog, înțelegeți voi, care mă pot ajuta cu aceste lucruri. O să las unde mă puteți contacta în descriere și ID-urile și cei care vor să mă adauge pe Skype, adică de acum o să las în descriere ID-ul de mail, de Skype, Facebook-ul și toate chestiile astea, adică vreau să fac curățenie pe channel-ul meu, adică să fie mai ordonate, știți? Prototype. Am văzut că nu prea se uită lumea la Prototype, nu prea le place, mai mult le place Minecraft-ul, că am auzit că se plictisez, dar nu știu ce să fac ca să nu se plictisească, înțelegeți? Nu știu ce să fac. Nu știu dacă o să mai fac, o să vedeți voi dacă o să apară. Durează și mult să se editeze și nu știu, o să văd eu dacă o să mai fac. Și episoadele care o să fie puse o să fie filmate în timp ce am fost plecat, adică din plictiseală cu Alex și cu încă un fan, cu încă doi, am făcut niște episoade pe serverul nostru, am mai jucat, acum Alex și-a reinstalat Windows, nu mai avem mapa aia, am pierdut mapa, mă rog, nu știu dacă o să mai facem multiplayer. Da, ba da, o să facem multiplayer, dar cine mă poate ajuta cu un server sau ba chiar Alex, dar nu știu ce probleme are la Windows, el trebuie să reinstaleze, habar n-am ce probleme a făcut, ce chestie a făcut. Și cine vrea să joace cu noi pe server, poate să mă contacteze pe mine sau pe Alex, pe Skype, o să vă las și Skype-ul lui Alex în descriere. Poate îl contactați și pe el. Ok, asta am vrut să vă spun. Ne revedem în viitoarele episoade. Pa!